Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Aerul de la eveniment era încărcat de tensiune și anticipare, dar Halil Ibrahim nu se aștepta ca viața lui să se schimbe complet în acea noapte. În timp ce traversa camera, ochii lui s-au întâlnit cu cei ai unei femei pe care nu o mai văzuse de ani de zile, fosta iubită a lui Slatirkoglu. Întâlnirea a fost la fel de neașteptată pe cât de stânjenitoare. Halil Ibrahim nu știa dacă inima îi bătea mai repede din cauza surprizei sau din cauza disconfortului pe care îl provoca prezența acestei femei. Un fior i-a străbătut corpul, ca și cum timpul s-ar fi dat înapoi, ducându-l direct într-un trecut pe care încercase să-l uite. Ceea ce fusese o noapte de sărbătoare s-a transformat într-un adevărat coșmar pentru actor. Slatirkoglu fusese întotdeauna o enigmă pentru Halil Ibrahim, o figură care marcase un punct de cotitură în viața sa. În ciuda despărțirilor, amintirile relației lor au rămas vii în mintea lui. Faptul că se întâlnea față în față cu fosta sa iubită nu a fost doar o lovitură pentru inimă, ci și o amintire dureroasă a istoriei sale cu Slatirkoglu. În acel moment, tot ce încercase Halil Ibrahim să uite părea să reapară, alături de femeia care fusese o parte atât de intensă a vieții sale amoroase. Cum ajunsese în punctul în care o revedea. Situația era atât de suprarealistă încât Halil Ibrahim abia o putea procesa. Fosta iubită a Slatirkoglu a rămas tăcută, urmărind reacția lui Halil Ibrahim în timp ce se chinuia să găsească cuvintele potrivite. Pentru ea, această întâlnire nu a fost o surpriză, dar pentru Halil Ibrahim, totul părea un coșmar viu. A fost ca un coșmar, a exclamat după câteva secunde, încercând să preia controlul asupra situației. Tensiunea din aer era palpabilă, iar Halil Ibrahim nu s-a putut abține să nu se întrebe dacă totul nu cumva a fost o glumă crudă a sorții. Cum ar fi trebuit să înfrunte această femeie, această parte a trecutului său pe care o lăsase în urmă, dar care acum revenea atât de puternic? Cel mai rău lucru era că, în ciuda calmului aparent al fostei iubite a lui Slatirkoglu, Halil Ibrahim nu putea ignora emoțiile contradictorii care începeau să iasă la suprafață în el. Nu se putea abține să nu simtă gelozie când vedea cum această femeie, care fusese cândva atât de apropiată de Slatirkoglu, părea să-și trăiască viața fără regrete. Oare uitase tot ce se întâmplase între ei? Sau era pur și simplu o fațadă, o încercare de a face să pară că totul era bine când, în realitate, rănile erau încă vii? Întrebările îi tot treceau prin minte în timp ce femeia îl privea fix, aproape provocându-l să spargă gheața. Tăcerea devenea mai grea cu fiecare secundă care trecea, iar Halil Ibrahim simțea cum atmosfera devenea și mai tensionată. Totuși, ceva din interiorul lui îl îndemna să vorbească, să o confrunte pe femeia cu care împărțise o parte din viața lui, să provoace energia care îl ținuse captiv în trecut. Nu știu ce vrei de la mine, spuse Halil Ibrahim, cu vocea ușor tremurândă, deși încerca să rămână calm. Nu mai facem parte din aceeași lume. De ce acum? Cuvintele lui, deși ferme, erau presărate cu o vulnerabilitate pe care nu voia să o recunoască, nici măcar față de sine însuși. Femeia, la rândul ei, părea netulburată de cuvintele lui Halil Ibrahim. Era ceva în comportamentul ei care îl deranja și mai mult. În timp ce aștepta o reacție, ea îl privea pur și simplu cu o expresie distantă, aproape ca și cum ar fi văzut un străin, pe cineva care nu mai făcea parte din viața ei. Dar ceea ce l-a deranjat cel mai mult pe Halil Ibrahim a fost calmul ei, ca și cum întâlnirea lor ar fi fost doar o coincidență. Acel calm nu a făcut decât să amplifice disconfortul lui Halil Ibrahim, făcându-l să-și dorească ca totul să dispară și să nu se fie întâmplat niciodată. Pe măsură ce timpul trecea, Halil Ibrahim a început să se simtă prins într-o conversație pe care nu o ceruse.
Fosta iubită a lui Slatirkoglu nu a spus nimic, dar ochii ei păreau să transmită o poveste completă. Halil Ibrahim nu știa dacă se pierdea în privirea ei sau dacă pur și simplu nu înțelegea cum putea fi atât de calmă, în timp ce el se chinuia să-și păstreze calmul. Oricât de puternic încerca să fie, emoțiile continuau să-l cuprindă. Incertitudinea și frustrarea îl cuprindeau, iar ceea ce fusese o întâlnire neașteptată începea să se simtă ca o confruntare cu proprii demoni. În cele din urmă, după ceea ce păreau a fi ore întregi de tensiune, femeia a rupt tăcerea, dar cuvintele ei nu au fost ceea ce sperase Halil Ibrahim. N-am fost niciodată problema, a spus ea încet, dar ferm, privind direct în ochii lui Halil Ibrahim. Problema era întotdeauna în altă parte. Aceste cuvinte l-au nedumerit. Halil Ibrahim nu știa dacă femeia încerca să o învinovățească pe Slatirkoglu sau dacă pur și simplu insinua că situația dintre ei fusese mai complexă decât credea el. Ce a vrut să spună prin asta? Ce parte a poveștii fusese omisă sau interpretată greșit? Întâlnirea cu ea i-a adus aminte nu doar de amintiri dureroase, ci și de întrebări fără răspuns. Fosta iubită a Slatirkoglu nu părea înclinată să intre în detalii, dar prezența ei în acel moment făcea ca totul să pară mult mai complicat decât era în realitate. Halil Ibrahim, la rândul său, nu se putea abține să nu se simtă prins între trecut și prezent, între femeia pe care o iubise și cea care fusese o parte atât de complexă a poveștii sale. Situația era pe cât de absurdă, pe atât de confuză, iar tot ce își dorea Halil Ibrahim în acel moment era să evadeze, să lase în urmă acest coșmar care îl prinsese în capcană. Pe măsură ce conversația progresa, Halil Ibrahim încerca să rămână calm, dar emoțiile sale continuau să fluctueze. Simțea că se învârtea în cerc, confruntându-se cu ceva ce nu putea înțelege sau controla. Fostul iubit al lui Slatirkoglu a rămas calm, în timp ce Halil Ibrahim se simțea din ce în ce mai prins într-un vârtej de emoții contradictorii. Fiecare cuvânt rostit de ea îl făcea să se întrebe și mai mult despre ceea ce trăise cu Slatirkoglu, despre ceea ce crezuse că înțelege. Fusese într-adevăr tot ce părea, sau exista mai mult în poveste care nu fusese niciodată spus? Întâlnirea s-a încheiat în cele din urmă fără o rezolvare clară. Halil Ibrahim, vizibil epuizat, și-a luat rămas bun de la femeie cu un sentiment de disconfort de care nu se putea scăpa. În timp ce se îndepărta, greutatea a tot ce se întâmplase îl urmărea, iar imaginea fostei iubite a lui Slatirkoglu îi rămânea întipărită în minte. Coșmarul pe care îl trăise în acea noapte nu fusese doar o întâlnire fizică, ci și o confruntare cu propriul trecut. Deși încercase să meargă mai departe, acel moment îl trăsese înapoi în acel loc întunecat și dureros. A doua zi, Halil Ibrahim încercase să-și continue viața, dar ceva se schimbase în interiorul lui. Întâlnirea cu fosta iubită a lui Slatirkoglu îi adusese emoții la care nu se așteptase să iasă la suprafață. Sentimentul de disconfort și frustrare persista, ca o umbră care nu lăsa în pace. Știa că trebuie să meargă mai departe, dar cicatricile acelei nopți rămâneau adânci. Întâlnirea cu acea femeie lăsase o amprentă asupra lui, o amprentă pe care nu știa cum să o șteargă. Tot ce putea face Halil Ibrahim era să spere că, în timp, coșmarul va dispărea. Pascali